dar ați spus de foarte, foarte multe ori la Volt. Ați putea poate să fiți poate cu autor la o carte despre istoria destul de încinsă a acestui partid la Volt. Care este cea mai frumoasă amintire pe care un public va să le despre PTL-ul? Eu am amintiri plăcute despre foarte mulți colegi, chiar dacă unii dintre ei nu mai sunt în viață, alții au decis să aibă alte drumuri și așa mai departe. Privesc pe viitor și am mare încredere în viitorul organizației noastre din nou. Și care sunt așteptările tot în acest context? Vin și vă întreb de la partid, de la Volt, în condițiile în care știți la cel de bine, Voltul este roșu cu niște fete galbene la putere cu cele două nuanțe. Mari și de la Volt. Tocmai de aceea am mare încredere în echipa care se construiește la Volt. I-am dat mult mai mult termen și vom da mult mai mult termen pentru restructurare, organizare, pentru că știm de unde plecăm. Plecăm de la un primar față de peste 100 cât are PSD-ul. Deci lucrurile nu sunt simple deloc aici, dar tocmai de aceea avem mare încredere în această echipă și vom veni în sprijinul ei ori de câte ori consideră că are nevoie de sprijinul nostru. Domnul președinte, am o întrebare la dumneavoastră. A spus că ați, la nivel de partid, ați discutat cu cei de la USL 10 proiecte. Vă rog să le menționați și să ne spuneți... Câteva dintre ele. Câteva. Și să ne spuneți și câte. Ne-a luat 2 ore. Câte au fost și de acord. Ne-a luat 2 ore. Vă rog, scurt. Deci v-aș da pe seturi de... În primul rând, măsuri de relaxare fiscală. V-a spus Andreea mai înainte, nu este posibil ca să nu creezi condiții pentru angajatori, pentru indirect le creezi pentru cei care vor beneficia de lucrurile de muncă. Și atunci, iar menționat pe cele 4, ele nu pot fi luate separat. Și asta a înțeles și domnul Ponta, dar încă nu înțelesese de la Ministrului de Finanțe. Nu înțelesese că dacă e o singură măsură, ca de exemplu creșterea salariului minim la 800 de lei, dar nu reduci măcar CAS-ul, crești presiune fiscală pe angajator. Oricum, România fiind aproape campioană europeană la tot ceea ce înseamnă presiunea fiscală pe forța de muncă. Celelalte le-am spus, reducerea CAS-ului la 12 puncte, scutirea de impozit a impozitului reinvestit, creșterea salariului minim la 1000 de lei, scăderea CAS-ului cu 5 puncte procentuale, dar asta cu perioadă de 4 ani. Să nu înțelegem că toate astea le faci de azi până mâine. Pentru o perioadă de 4 ani și noi am și prezentat modelul nostru economic care întotdeauna și-a dovedit viabilitatea, începând cu 1 ianuarie 2005, când a luat prima dată astfel de măsuri. În al doilea rând, discutăm foarte mult cu mici angajatori, cu IMM-urile. I-am propus ca plata TVA-ului pentru IMM-uri la încasare să fie opțională pentru IMM-uri. I-am propus de asemenea reducerea de la 3 la 1,5% a impozitului pe profit la IMM-uri și asta să fie opțională. Dacă doresc să meargă, să plătească 16%. I-am propus de asemenea continuarea reducerii numărului de taxe și impozite. Noi le-am dus de la 500 și vreo 60 la 230. Încă sunt foarte multe. Pentru că orice analiză în Ministerul de Finanțe va arăta că peste 150 dintre acestea nu se justifică pentru că statul cheltuie mult mai mulți bani pentru a le colecta decât bani aducere la buget. Au fost, din păcate, lucrurile nerezolvate pentru că, o spun și de la Slatina, cel mai nereformat minister din România este Ministerul de Finanțe. Nu de acum, din 90, până acum. N-au dorit informatizarea sistemului, deși erau finanțe, aveau un program în 2005-2006, 150 de milioane de euro de la Uniunea Europeană pentru a se informatiza. Ei, dacă te informatizezi, mai poți să dai TVA-ul la cine vrei tu opțional. E pe listing. Și atunci automat se vede cine încalcă sau cine respectă legea. I-am făcut de asemenea în zona învățământului un set de măsuri, să vă spun doar și ele s-au materializat prin proiecte de lege. Trebuie să vă spun că ele sunt deja în Parlament. Pe de o parte, programul după școală, toată lumea este de acord că cornul și laptele și pomul este dacă este depășit și atunci o masă
la școală, pe urmă un timbru educațional de 100 de lei pentru copiii până în clasa a 4-a, astfel încât să beneficieze de pregătire și după orele de școală, dar și de siguranță în școli. În ultimul rând, peste tot unde am fost în țară, ne-am întâlnit cu o problemă. E șomaj, dar, din păcate, angajatorii nu găsesc forță de muncă calificată. Diplome sunt, cunoștințe ba. Și atunci, angajatorii care școlarizează, profesionalizează tineri, să beneficieze de deducere din impozitul pe profit. Așa cum 8 ani de zile a procedat Germania și iată acum, la șomajul rândul tinerilor, este pe ultimul loc în Europa. Deci ar veni și a rezolvat în cea mai mare parte problema asta. I-am propus de asemenea și Șemce a fost de acord, deși m-am mirat că în Senat, până la urmă, a căzut proiectul nostru de lege, să sperăm că în plen va trece, dau în Camera Decizională, este Camera Deputaților, acel proiect de lege care s-a născut după discuția cu oamenilor de afaceri de la Galați, pentru crearea unei autorități pentru protecția investitorilor, pe care nu l-a apărut nimeni. Deci să apere inclusiv de instituțiile statului. Inclusiv de instituțiile statului care stau călare pe angajatorii pe care mai mișcă. Și acolo se prevadă foarte clar, nu cum este acum prevăzut în regulamentul ANAF, că odată la 3 ani, ceea ce nu se respectă, instituțiile se meargă în control angajator, ci cel mult toată la 3 ani, ca să fie clare lucrurile pentru autoritățile românești. Domnule, dacă ai fost la el, nu mai călări, lasă-l să-și desfășoare corect activitatea. Nu în ultimul rând, ne-am angajat să avem o comisie mixtă legată de, până acum v-am spus 4 securi de măsuri, în care 5 să vă mai spun, legată de... Să știți că a fost de acord aproape cu toate. Am să văd cum se... Că de aia de dimineața până la amiază drum lung la fond, până seara e și mai mult. Legat de absorbția fondurilor comunitare și am stabilit să avem o comisie mixtă PDL-USL, în care efectiv să-l ajutăm, pentru că nu putem sta. PDL-ul este în opoziție. Este în opoziție cu USL-ul. El nu este în opoziție cu România. De aceea noi nu putem sta pasiv să vedem cum cade economia românească, cum sunt prigoniți cei care creează locuri de muncă, ca să mergem la o adică după viitoarea lege generală, direct de la mormântare înapoi la guvernare, că am pățit lucrurile astea, de fiecare dată când am mers la guvernare. Și de aceea i-am propus aceste seturi de măsuri. Mulțumesc și eu vă întrebări pentru dumneavoastră. Problema este cum veți face ca electoratul PDL, fost electorat care a fost dezamăgit de guvernarea PDL, să se reîntoarcă către dumneavoastră, care va fi mesajul. Și a doua întrebare, în Comisia Specială pentru Roșia Montană, fostul director al ANRM, Mihailianu, și-a declarat că licența de explorare pentru minereul de la Roșia Montană a fost transferată de la Invest către firma canadiană, se numea altfel la acea vreme, de către fostul ministru al Industriei Radu Berceanu. Cum vă va afecta acest lucru pe dumneavoastră ca partid, având în vedere că sunteți într-o expunere mediatică destul de mare în ultimul timp? Nici cum. Eu sper că pozitiv, pentru că am citit toată știrea. N-am citit numai că Berceanu, am citit că de fapt un secretar de stat și n-am citit că nici măcar un secretar de stat, că e vorba despre autoritate din subordinea Ministerului. Da, dacă citea știrea până la capăt, o să zic cum vă spun eu. Știrea. Da. Da, înțeleg. Declarația de Dar la declarația nu este completă. Da. A spus un subiect predicat că Radu Berceanu. A spus că Radu Berceanu era ministru. De ce nu sunt avocatul Radu Berceanu? Nu sunt avocatul nimănui din România. A spus că ministrul era Radu Berceanu, dar că secretarul de stat, nu mai știu, nici nu mai știu eu cine era, și că de fapt era vorba de autoritate. Am vrea să vă spun că ceva. În timpul Radu Berceanu puteți discuta doar de licențe de explorare. Exact. Iar licențele de explorare se fac ca să știm despre ce e vorba acolo. Ori fi concentrația asta, sau e concentrație mai mare, e mai mic perimetru, e mai mare, de aceea se fac lucrurile astea. Dar, pe urmă, Comisia trebuie să facă datoria. Noi n-am dorit să intrăm în acest joc de 3 lei a USL-ului. Un joc în care, iată, acum încearcă să tragă spuza pe el, Antonescu. Da? După ce a văzut că ies oameni în stradă, domnul Antonescu a zis că ar fi bine să fie împotriva proiectului Roșia Montană. De ce n-a fost din prima împotriva proiectului? Doar are 11 miniștri în guvern. Ce-au păzit miniștrii atunci când guvernul a decizia? Când Ponta a spus, trimite în Parlament proiectul de lege. În Parlamentul guvernul se votează. Și au făcut parte din 5 guverne.
Într-un guvern, dacă nu ești de acord cu primul ministru, ai o singură șansă. E o hârtie formată a 4 și scrii demisie. Pentru că cât trăiești dumneata, pe orice decizie luată de guvern, poți fi chemat cel puțin ca martor. Ca să înțelegem bine. Așa funcționează oriunde în guvern, a unui stat democratic. Nu se votează într-un guvern. Nu se votează nici în guvernul României. Iar mesajele pe care le transmite sunt exact cele pe care le transmitem de astăzi și astăzi de la Slatina. Și vi l-am spus până acum. Suntem un partid al dreptei, a centrului dreapta. Suntem un partid, membru al Partidului Popular European, care crede în economia socială de piață. Pentru că piața, prin natura ei, este socială. Nu credem în economia de tip pur liberal, scapă cine poate. Nu asta este problema noastră. Un partid care are soluții. Deci eu nu mă criticăm. Noi am mers și am arătat lui Ponta un set de 10 măsuri pe care le poate lua imediat dacă are curaj pentru a relansa economia românească. Așa cred că trebuie făcut. Lumea s-a săturat de oameni care doar critică. Noi îmbrăm foarte mult prin țară. În ultimele 13 săptămâni, doar duminică am fost în București. Ascultăm oamenii, iar punctele lor de vedere, pentru că noi strategiile le-am lansat în toată țara cu sute și sute de oameni. Îi ascultăm, că nu avem pretenția că avem dreptate. Strategiile pe care noi le-am discutat, prima pe agricultură, chiar în iunie, în Călăraș, ne-am venit cu propuneri, dar ascultăm cei direct interesați, ascultăm fermierii, pentru că ei pot și sigur au puncte de vedere care ne scapă. Nu le știm noi pe toate. Și atunci, din toate, noi, până la urmă, propunerile materializăm în proiecte de altă normativă, pe care le depunem în Parlament și le-am depus la altă parte. Acum 2 ani aveau aceleași probleme oameni? Acum 2 ani de zile oamenii aveau probleme și mai grele, că seara nu era stabilizată doar. În 2010, în octombrie, nu mai se puteau plăti taxe și impozite. Iar noi am plătit stabilizând și ne mințim România. Diferența dintre mine și Ponta este că eu ce spun dimineața, spun și seara. Eu nu sunt Ponta, cum PDL-ul nu este PSD sau USL. El nu mai țineți minte pe Ponta și pe măreții lui primari și parlamentari din Moldova, prin martie 2012, ce îi spuneau lui premierului de atunci, Ungureanu? Fraților, dacă veți începe exploatarea gazelor de șist, veți păți ce a pățit Aldo Moro, care e poziția lui Ponta astăzi. Fraților, îi spunea, nu mă lasă nevastă mea, ne legăm cu lanțuri, roșia montane niciodată. Care e poziția lui Ponta astăzi? Nu confundați chevlarea cu Ponta și PSD-ul cu USL. Vă rog. Domnule președinte, Costel Mira de la Volta. Știi că prima luptă importantă electorală noastră sunt alegerile europarlamentare de la anul. Ce prag vă propuneți? Ce procent vă propuneți să câștigați atunci? Și în ciuda faptului, a doua întrebare, în ciuda faptului că aveți o competiție internă pentru desemnarea unei persoane care se candideze la președinția României, este posibil ca în ideea, în temeiul coagulării dreptei, să susțineți finalmente o persoană de la un alt partid în contextul unei alianțe? Sau mai spus, 10 întrebări în 2. Bun, vă răspund. Înainte de a răspunde domnul președinte, doamna Andreea este nevoită să plece pentru că avem și Comisia de Educație care se ține la delegație. Ne cerem scuze că ne... Niciodată un procent, cum am spus niciodată, deși am condus de campanie electorală. Dar oricum un scor bun peste cel de la alegerile liberale, asta este clar ca până ziua. Și cred că partidul se va mobiliza, cred că se vor mobiliza și colegii care vor candida. Partidul Democrat Liberal, vă garantez, va avea o listă foarte bună care va îmbina experiența unor europarlamentari de astăzi, despre care nu eu, ci Parlamentul European spune că au fost printre cei mai buni în actualul mandat al Parlamentului European, cu oameni tineri care vor dori să ne reprezinte și care au și cunoștințele respective și care se înscriu în criteriile stabilite la Baia Mare de Partid. În ceea ce privește alegerile prezidențiale, noi suntem într-un proces, cum spuneam, de a ne desemna candidatul și grija mea și a conducerii partidului este ca acest proces să fie extrem de transparent. Pentru că aici nu discutăm, nu suntem într-o campanie internă în partid pentru a alege conducerea partidului, nu discutăm de echipe, nu avem o convenție.
Aici cei care vor dori să candideze își vor prezenta proiectul în fața partidului, toți în aceea zi în fața unui Consiliu de Cooperare Județean și partidul am convingerea că va avea și are, desigur, maturitatea ca să aleagă o persoană care să fie pe urmă acceptată de dreapta și pe de electoratul român, că despre asta este vorba. În același timp a fost un fel deschis și am spus-o de câteva zile și o repet. De câteva zile am reluat discuția, pentru că încă de la Convenția Națională spunem că dorim și suntem deschiși pentru a coagula în jurul nostru pe toți cei care împărtășesc aceleași valori ca noi, valori de centru-dreapta și de dreapta. Desigur, vom putea candida la europarlamentare alții care astăzi sunt din alte formațiuni politice, doar dacă vor funcționa cu noi. Acest partid va merge singur în alegerile europarlamentare, că dacă mai văd câte o supărare în stânga și în dreapta. Urmă trebuie să știm fiecare, pentru că și pentru noi este o etapă importantă a alegerilor parlamentare să vedem evoluția partidului, dar vrem să știm efectiv cum stăm fiecare dintre cei care astăzi ne pretindem că reprezentăm pe electoratul de centru-dreapta, de dreapta, sau vrem să reprezentăm pe viitor din România. Deci suntem dispuși pentru a fuziona prin absorție cu alte formațiuni în această zonă a eșichierului politic. Și că spun lucrurile astea, repet, și la Slatina. Nu vorbesc de aroganță aici. Adică nu este arogant, are experiența vechilor alegeri generale, pe de o parte, în care a fost extrem de deschis, și pe de altă parte, toate analizele sociologice arată că partid, și recunosc și alți colegi, că este un partid structurat, puternic, care se remobilizează pentru a ajunge din nou la guvernare, dar doar prin alegeri. Doar prin alegeri și nu altfel. După alegerile parlamentare, desigur, suntem deschiși astfel încât să avem un candidat unic al dreptei cu șanse de a câștiga viitoarea competiție electorală. Domnul președinte, cât mai rezistă alianța asta nefirească USL și două într-una, o singură întrebare, se pregătește PSD-ul, ținând cont de hemoragia de parlamentari de la PPD care au trecut la PSD, să facă un nou guvern și să guverneze fără PDL? Mai nu știu cât o să dureze, eu mă rog să dureze. Eu mă rog să dureze cel puțin până la primăvară. Eu aș vrea să dureze până în 2016. Pentru că împreună au mințit românii. Împreună le-au promis marea cu sarea. Și să treacă măcar peste iarna asta împreună. Că promisiunile electorale nu vor plăti facturile nici în Slatina, nici în Nord, nici în toată țara asta. Și deja vedeți probleme. Să ajungem în București ca să fie ca domnul Ceaușescu. Îți dau căldură, nu-ți dau apă caldă. Despre asta discutăm în România. Să se apuce și să înceapă să plătească toate promisiunile neonorate făcute electoratului. De aceea mă sunt mai puțin preocupat de soarta lor. Mă preocupă soarta Partidului Democrat Liberal. Deci, să reziste. Chiar dacă vedeți dumneavoastră, într-adevăr, fiecare în parte, în special PSD-ul, se pregătește și pentru ziua a doua, ca să zic așa. Ceea ce pot să vă spun, în schimb, este că Partidul Democrat Liberal nu va intra la guvernare cu niciuna dintre componentele USL-ului. Noi vom participa la guvernare doar după viitoarele alegeri generale, atunci când vor avea ele lor. Domnule Vlad, cât va mai ține interimatul actualei conduceri PDL și dacă sunteți mulțumit de organizații la Bălăduță? De drum ei sunt mulțumit. Și astăzi vom discuta, iar interimatul se va termina atunci când vom avea alegeri pentru alegerea Consiliului de Cooperare Județean, deci în Consiliul de Cooperare Județean, a Biroului Permanent Județean Olb. Iar alegerile sunt stabilite pentru data de 29 noiembrie. Avem un calendar făcut în toată țara, iar la Olb vor avea loc pe data de 29 noiembrie. Și le-am făcut atunci, pentru că atunci vom încheia toate alegerile din județ. Așa cum am spus, avem 85% din localități. Iar ca oricine va fi președintele partidului și cine se va scrie în cursă, să fie ales statutar, trebuie să aibă, în primul rând, organizațiile interne și organizațiile locale.
Doamna președinte, în câte dintre cele 112 localități mai aveți organizații? Avem în 85% din localități, dacă vă interesează o anume localitate... Nu spuneți că spun mai departe. Da, e corect, aveți dreptate, pentru că și așa, președinții noștri de organizații sunt sunați zilnic, fie de... Așa e în opoziție, Da, doamnă. așa este în opoziție, nu mă supăr, colegii mei mă sună, îmi spun cine-i sună și până acum să știți că nu au plecat. Deci o întreb. Un singur lucru. Credeți că președintele țării, președintele Ursa partidului care face parte, la anul pe vremea asta se va întoarce acasă sau o vală de jos cu mișcare, cu plăci, cu... Întrebați-l pe domnia sa. Mă gândeam că știți mai bine ca decât mine. O ultimă întrebare, vă rog. Tot legat de Traian Osescu, transmite mesaje confuze. Și pentru dumneavoastră, și pentru noi. În primul rând că a venit la noastră cu Adio, a făcut mișcarea populară, acum spune că e necesară o fuziune prin absorbție a partibulețelor de pe și chelul dreptei sub sigla PDL. Noi nu mai înțelegem nimic. Dumneavoastră ce înțelegeți? Înțeleg că este nevoie și ar fi bine și ne-am dorit o fuziune a tuturor partidelor de pe partea asta și chierul politic în PDL, cu verde înrăurat, cu tandachivu și cu portocaliu înainte. Vă mulțumesc. Domnul președinte, o întrebare e un pic de cancat. Mie nu plac. Nu, bun. Știți despre întâlnirea președintelui Băsescu cu socul lui Ponta la Preda? Nu.